la un episod de... de... nu știu ce. Astăzi o să-mi fac joc cumva, că e vă rog frumos ca să-mi dați un like aici și mă susțineți. Să dați și voi un like la videoul mea. Așa. Să vă abonați. Nu știu, abonați-te. Deci după aia plec. Ești mare rudă cu fondatorul la Brawl Stars. N-ai ce să-mi faci la contă de prost, mă accept. Ce mă, să moară, băi, ce? Fii atent aici, că Nu uita că dacă vrei să apari în următorul meu videoclip, trebuie să lași un like la acest videoclip, să te abonezi la acest canal, să activezi clopoțelul și să scrii în comentarii literă cu literă, adică o singură literă pe comentariu, numele tău. Succes! Frați și surori, o să urmăriți în următoarele minute